Acum problema este următoare. În ciuda faptului că merge și ca să demonstrez din nou 700 de Hz. Și se poate vedea și acolo. În ciuda faptului că merge foarte bine, problema este următoarea. Pentru un motiv sau altul, când deconectez proba, o ia razna. Este o chestie care mă depășește puțin și în momentul în care o conectez înapoi la ground, acum va trebui să meargă foarte bine. Da. Nu știu cum să explic asta. E o limitare hardware pe care o am. Sper să o rezolv dacă găsesc vreo modalitate.